Bună ziua, dragi elevi de clasa 11-a! La modulul nostru de schițe pentru produse vestimentare și accesorii, am încheiat să vorbim despre costumele din diferite epoci istorice. Astăzi ne propunem să ne reamintim, să le recapitulăm sub o altă formă, folosindu-ne de un alt site educațional și anume Europeana. Pentru aceasta o să deschideți o pagină nouă de Google, o să notați Europeana și o să deschideți site-ul. În mod normal durează câteva secunde până se verifică dacă sunteți om și după aceea se deschide. Observați că nu avem nevoie neapărat de cont pentru a putea obține informațiile din acest site, din acest patrimoniu de educație și cultură. Colecțiile sunt prezentate pe teme, pe subiecte, pe caracteristici, pe secole și așa mai departe. Ne vom ajuta de teme. Acestea sunt afișate în ordine alfabetică și vom alege, bineînțeles, tema modă. Aici vom găsi informații despre designer vestimentari, majoritatea din secolul 20, galerii de poze și de modă, dar ne vom opri și la această carte decolorat, care aparent ar putea fi folosită doar de către copiii mici pentru a colora, însă noi ne vom ajuta de ea și în alte scopuri. Această carte cuprinde desene din diferite epoci. În partea stângă jos veți găsi informații referitoare la fiecare imagine din revistele de modă. Găsim și încălțăminte și îmbrăcăminte din anii 50-60, de exemplu, când apare moda mini, anii 60, da? De exemplu, sper că vă reamintiți de moda anilor 20, moda garson, în care silueta feminină nu este evidențiată, croiala fiind dreaptă și nepunând în evidență bustul sau talia femeii. Puteți vedea și niște broderii florale folosite prin anii 1850 la mâneci, manșete. Sper să recunoașteți moda anilor 1930, unde începe să fie strălucire. Să vă traduceți aceste descrieri ale celor 4 modele de rochii și așa mai departe. Deci umbrelele fac parte din accesorii. Sper să recunoașteți epoca romantică din secolul XIX. Da? Epoca sau stilul baroc și rococo din anii 1780, da? Din secolul XVIII, caracterizat prin extravaganță în volum. Și urmăriți până la capăt, cu atenție la detalii, vă traduceți părțile care cuprind descriere, iar la sfârșit încercați să vă dați test de autocunoaștere, adică la fiecare imagine vă opriți, precizați anul sau epoca și pe urmă citiți să vedeți dacă ați reținut. Deci acesta este un mod de autoevaluare, iar ca și temă practică, vă rog să vă întocmiți o schiță vestimentară dintr-o anumită epocă pe care vi-o doriți și să o puneți la portofoliu. Succes!